O să vă prezint un automobil care a reușit să mă încânte destul de mult. Este vorba de noul model Hyundai Santa Fe în versiunea de echipare Lux, cutie automată cu 6 rapoarte și motor de 2,2 197 de cai, bineînțeles diesel. O să încerc să scurtez cât mai mult prezentările de exterior ca să nu mai iasă filmele atât de lungi. Nu știu dacă vă imaginați, însă această mașină întrece un Porsche Cayenne la 3 capitole. 3 capitole, mie mi s-a părut incredibil, dar așa este. În mod evident este mai ieftină, deci are un preț mai bun. Este mai aerodinamică, lucru care mi s-a părut uluitor, dar așa este. Această mașină are un coeficient aerodinamic care spulberă multe autoturisme de tip sedan, ceea ce este fabulos, respectiv o valoare de 0,34 la nivelul unui SUV foarte performant și, repet, mult mai performant decât foarte multe mașini normale, deci sedanuri de clasă medie sau hatchback-uri. 0,34 este un coeficient aerodinamic bun în clasa compactă pe tipul de caroserie hatchback. Această mașină lângă care ne aflăm este o mașină foarte mare, așa cum se vede de altfel cu ochiul liber. Deci până acum avem două lucruri despre care spuneam că Santa Fe este mai performant decât un Porsche Cayenne. Și al treilea lucru, nu știu dacă va fi așa, dar anticipez că va fi așa, se va vinde mai bine. Deci și la chestia de vânzări îl va întrece. Eu zic că nu este rău pentru o mașină totuși cu o istorie destul de interesantă. Modelul Santa Fe anterior chiar a fost bine primit, mai ales în România, și sunt convins, după ce am făcut câteva sute de kilometri cu acest Santa Fe lângă care ne aflăm, sunt convins că mașina se va vinde extraordinar, deși, dacă este să facem o analiză obiectivă, nu se ridică la nivelul concurenților din segment. Mă refer la cei premium, adică este o mașină aspirațională, dacă vreți, dar nu se poate bate de la egal la egal cu un Touareg, de exemplu. Touaregul, dincolo de faptul că are un preț ceva mai mare, are și mult mai multe opțiuni și un comportament, mie cel puțin mi s-a părut ceva mai altfel decât acest Santa Fe, însă în tradiția cu care ne-a obișnuit Hyundai, avem de-a face cu un automobil foarte frumos, deci cu o estetică impresionantă, aerodinamic, un design extraordinar de adaptat pieței europene și cu un raport excepțional calitate-preț. Asta o să vedem, că mașina sigur nu este ieftină, totuși, numai din faptul că nivelul de echipare se cheamă Lux, ne dăm seama că mașina își are un preț destul de mare care trebuie plătit. Dar, așa cum o să vedem pe parcursul testului, o mașină care va face furori în România, pentru că îți oferă cam tot ce aștepți de la un astfel de autovehicul. Revenind la prezentarea de exterior, dacă am folosit cuvântul aerodinamică, este clar că s-au străduit foarte mult să rafineze toate aspectele care țin de aerodinamică. Mie, la prima vedere, mi se pare că avem și o caroserie ceva mai joasă decât la modelul anterior. S-ar putea să mă înșel. Un alt amănunt interesant legat tot de aerodinamică, avem ștergătoare de tip aero. Cel din dreapta e de dimensiuni destul de mici. M-a surprins stilul de mărime de ștergătoare ales, însă am văzut că funcționează foarte bine. Se vede că grila, în ciuda faptului că e destul de masivă, nu este complet deschisă, tocmai în ideea de a limita accesul aerului doar pentru cât este nevoie să se răcească motorul.
Undeva în această zonă se vede o zonă mai neagră. Este de fapt un captator de aer ce servește pentru accesul aerului în motor. Deci este un fel de priză de aer. Lumini de zi cu LED, faruri cu xenon, așa cum o să vedem la filmările de noapte. Observați că au și niște lupe foarte interesante. Mai există în zona proiectoarelor, care sunt destul de mari, avem două becuri. Tot la filmările de noapte o să vedem despre ce e vorba. Se mai remarcă un parbriz destul de înclinat. Din ce am citit despre aerodinamică și mi s-a părut foarte interesant, acele bare de pe acoperiș au un rol activ în aerodinamica mașinii. Deci nu sunt doar de design puse acolo, pur și simplu canalizează într-un fel aerul către eleronul din spate, într-un fel controlat. Deci e o chestie destul de interesantă. Iar tot legat de aerodinamică, oglinzile retrovizoare, față de dimensiunea vehiculului, așa cum se vede, avem un bot foarte masiv. Oglinzile retrovizoare sunt destul de mici, tocmai în ideea de a oferi o suprafață de înaintare cât mai redusă. În zona inferioară există un spoiler care, din păcate, când am luat noi mașina, l-am văzut că este un pic deteriorat. Deci probabil cine a mers înainte și a încercat să intre, eu știu, într-un teren mai accidentat, i-a văzut limitele acestui Santa Fe, pentru că spoilerul de jos este un pic îndoit. De altfel, o să remarcăm și când privim mașina din lateral, în ciuda unei gărzi la sol destul de generoase, se vede că unghiul de atac și unghiul de degajare nu sunt foarte performante, ceea ce e un semnal clar că mașina este făcută pentru șosea. În cazul în care ai nevoie să ieși în afara șoselei, se poate, însă trebuie mare atenție, pentru că spoilerul față și bara spate se pot deteriora foarte ușor dacă nu ești atent. Din lateral se observă silueta superbă a mașinii. Îmi place faptul că există acel brâu de protecție din plastic de jur împrejur, cu accent foarte mare în zona inferioară a portierelor, adică o protecție practic completă. Se vede că mașina poate circula fără grijă prin iarbă mai înaltă sau mărăcini, scaieți, fără să îți faci probleme că se va deteriora atât de ușor. Există și niște apărători de noroi față-spate. Dacă nu vă plac, se pot scoate cu ușurință și mașina își va păstra un profil la fel de elegant. Deci scoaterea acelor apărători de noroi nu vor rămâne niciun fel de urme. Jante cu un design special și, bineînțeles, de dimensiuni destul de mari, așa cum o să vedem imediat. Semnalizatoare integrate în oglinzile retrovizoare. La nivelul geamurilor o să vedem niște chestiuni foarte interesante despre care eu am mai povestit. De altfel, încă de la oglinda retrovizoare, carcasa oglinzii retrovizoare, zona neagră, cu suportul de prindere al oglinzii retrovizoare, aceste suporturi pe care le vedem aici sunt din acel plastic de care povesteam că este ultima tendință în construcția de autovehicule și, de exemplu, mie la Hyundai X35 sau la Kia Sportage mi se părea un punct slab că nu există acest plastic. Iată că la Santa Fe, care sunt convins că e un vârf de lance pentru Hyundai în acest moment, s-au adoptat toate tehnologiile ultramoderne, dacă vreți, referitoare la exteriorul caroseriei. Deci iată, avem acel plastic lucios care arată foarte bine. Clanțele mi se par cam mari, dar sigur, e o mașină, în momentul în care pui apelativul lux, oamenii așteaptă să vadă niște clanțe cromate. Observăm faptul că există acces fără cheie, foarte comod, deci te apropii de vehicul și îl poți descuia sau încuia doar apăsând acel buton care se vede.
atâta timp cât ai telecomanda în buzunar. Am rămas surprins apropiindu-mă de pneuri, am avut impresia că sunt de 18, dar acum observ că avem pneuri Hankook Ventuz Prime 2 cu dimensiunile de 235 pe 55 R19, indice de sarcină 101, indice de viteză H. De ce spun că mă așteptam ca jantele să fie de 18? Pentru că mașina rulează extrem de confortabil, chiar și pe drumuri mai stricate. Eu zic că e un indicator al calității suspensiei în acest moment. În rest, chestii bine cunoscute la Hyundai: prindere în 15 zoane, disc de frână ventilat de dimensiuni destul de mari, are o grosime apreciabilă și pe spate discuri. Iar o chestie extrem de importantă în cazul unui astfel de vehicul și pe care o apreciez la acest Hyundai, pare să fie pasajul roții închis complet. Deci nu vezi nimic către compartimentul motor. E un mare avantaj la un vehicul de acest tip. Au optat pentru o clapetă poziționată aici, care servește la deschiderea capacului de la rezervor. Mă rog, putea să și lipsească. Știți părerea mea că cel mai bun sistem este acela cu apăsarea pe clapetă. Dar dacă s-a putut, iată-l. Arată destul de elegant. Partea din spate aduce destul de mult cu cea a modelului X35, cel puțin la partea de lunetă. Oricum, foarte elegantă. Mie mai îmi inspiră un pic de Audi la această chestiune. Dacă vă uitați cu atenție la un Audi Q3, să zicem, o să vedeți că seamănă destul de mult. Nu exagerat, dar ideea e mai veche, deci nu este proprietară Hyundai. O să observăm aici o cameră de luat vederi pentru mersul înapoi. Se vede cu ochiul liber că luneta și geamurile laterale sunt fumurii. În partea de sus un eleron despre care vă povesteam că adună și gestionează cumva aerul care vine pe deasupra caroseriei, aruncându-l un pic în spate, în așa fel încât luneta să se murdărească mai greu și spatele mașinii. Dacă știți că eu am o problemă cu eșapamentele aparente, că nu mai sunt în tendință decât la mașinile foarte sportive, totuși la 197 de cai nu putem să zicem că e o mașină de pensionari, așa că accept acele evacuări cromate în partea dreaptă. Merită amintiți senzorii de parcare, nu știu dacă se văd, foarte frumos integrați în bară, aproape sunt invizibili. Deci dacă ești la 3 metri de mașină, senzorii nu se mai văd. E foarte interesant conceptul acesta de senzori. E un model mai nou decât suntem noi obișnuiți. Interesantă și această linie cu formă de tip fagure, unde sunt stopurile de ceață. Din câte am văzut, nu este un singur stop de ceață, ci două. Există bec în fiecare din acele lămpi. O dezamăgire pentru mine, cel puțin la prima vedere, sper să nu mă păcălesc, dar văd că blocurile optice spate sunt cu bec, deci nu par a avea tehnologie LED. S-ar putea să avem și vreo tehnologie LED, poate pe luminile de poziție, dar eu văd după numărul de becuri că tehnologia este cu bec, nu cu LED. LED-uri avem la cel de-al treilea stop. Și o chestiune foarte importantă, e adevărat că merită o discuție separată, dar nu o să o fac, lipsa
haionul e acționat electric. Pe mine, dacă mă întrebați pentru ce mi-ar trebui un haion acționat electric, o să nu cui trebuie așa ceva. Dar în acest segment de preț și de, de prestanță și uzabilitate a mașinii, haionul acționat electric este un, cum spune englezii, must have. Deci trebuie să ai așa ceva. Dacă nu ai așa ceva, salut! Iarăși un aspect important la genul acesta de vehicul este poziționarea roții de rezervă. În cazul nostru avem roata de rezervă poziționată de dedesubtul vehiculului pe exterior, cu avantajele și dezavantajele bine cunoscute. Avantaje, faptul că ai un portbagaj mai mare și, Doamne ferește, când faci o pană nu trebuie să-ți scoți toată... Imaginați-vă ce înseamnă să ai mașina plină cu bagaje, să faci pană. Trebuie să scoți totul din portbagaj, să faci pana, iar să pui roata, eventual cea desuflată, în interior, iar bagajele, să te duci la vulcanizare, iar dai bagajele jos, iar roata și așa mai departe. Deci un mare avantaj să ai roata de desubt. Dezavantajul: sunt amatori de roți care nu vor să le plătească, deci se mai fură. Mașina are un sistem antifur, dar sigur în România nu prea există nimic infailibil. Și un alt dezavantaj, eu zic că este destul de important, că roata se murdărește și în cazul în care ai jantă din tablă, să zicem, e destul de expusă coroziunii. Deci, în general, o roată care stă de desubt un an, doi, când o scoți de acolo, o să o vezi ruginită. Să vedem portbagajul. Cam greu se deschide haionul. Portbagajul are o valoare interesantă de 585 de litri, așa cum se vede, și o modularitate destul de interesantă, în sensul că aici avem cric și accesoriile pentru a face o pană, triunghi reflectorizant, plasa pentru bagaje, care se poate monta în niște cârlige pe care le putem scoate, deci escamotabile. Iar aici este un loc, așa cum se vede, destul de interesant ca spațiu pentru obiecte mai mărunte. Podea complet plată, foarte bine finisat, deci chiar cu pretenții finisajul, genul de finisaj pe care îl vezi la un autovehicul premium. Sigur că nu avem căptușeală mochetată până sus, dar nu mi se pare o problemă. Să observăm o serie de accesorii, gen cârlige pentru a găsa diverse bagaje. Aici pe stânga este un capac în cazul în care deschiderea electrică a rezervorului de combustibil nu mai funcționează. Avem aici un fel de capac de urgență prin care putem debloca capacul rezervorului. Priză de 12 V undeva aici. Lumină cu on-off și cred că o putem seta și la deschiderea haionului, da. Adică un fel de plafonieră. Rulou, foarte interesant. Spun că e foarte interesant deoarece are două poziții de montaj. Una aici și una ceva mai în spate. Se vede cu ochiul liber. Bineînțeles că se și poate scoate. De ce are aceste două poziții de montaj? Pentru că bancheta spate, așa cum se vede, este fracționabilă nu asimetric, ci din 3 bucăți. Iarăși foarte interesant, cred că se vede. Și această banchetă are și niște grade de înclinare. În unele din aceste grade, dacă am avea ruloul montat în poziția foarte aproape de
banchetă nu am putea să folosim acele grade de înclinare, deci o chestie destul de inteligent făcută și iarăși un aspect interesant pe care îl aștepți la genul acesta de mașină, să poți rabata toate aceste porțiuni ale banchetei dintr-o singură mișcare, fie din portbagaj, fie din interiorul vehiculului. Folosind aceste clapete putem face foarte ușor ceea ce ne dorim, așa cum se vede. O să scot și ruloul. Din păcate nu prea îmi dau seama cam ce poți să faci cu ruloul când îl scoți. La alte modele există niște lucruri foarte ingenioase pe care le poți face cu un astfel de rulou. Un finisaj corect și la partea de sus a haionului, dar problema mea o știți, un singur mâner de închidere, iarăși s-a făcut economie fără sens din punctul meu de vedere. Oricum mânerul ăsta este mai interesant decât o simplă scobitură, îți permite forța necesară pentru a închide cu ușurință haionul. Probabil că ați sesizat și un pic de zgomot de la numărul de înmatriculare. Așa este când se montează pe haion. Practic trebuie să fie foarte bine prins ca să nu facă zgomot. Așa cum te aștepți la genul acesta de vehicul, avem ridicare automată a capotei cu acele telescoape, cum sunt ele numite popular. Par a fi destul de puternice. Oricum am avut o discuție la un moment dat cu un șef de servis, nu de la Hyundai, de la altă marcă mai renumită totuși, și se plângea de aceste telescoape. Spuneau că după 150-200 de mii de kilometri făcuți cu mașina, poate uneori și mai devreme, se întâmplă ca pur și simplu să-ți cadă capota, telescoapele nemai putând să susțină greutatea, omul fiind adept declarat al genului clasic de tijă în care să ai încredere. Însă la genul acesta de mașină și la acest nivel de preț, cum spuneam și de închiderea și deschiderea electrică a haionului, sunt chestii care trebuie să fie, și cel puțin la acest capitol Hyundai a făcut ceea ce trebuia, adică a pus acele telescoape. Și acum o să mă dau un pic la o parte, că umbra mea pică pe motor, pentru a vă arăta un compartiment motor care pe mine m-a lăsat cu gura căscată. Adică impresia pe care ți-o lasă este de ultra modern. Și o să explic imediat de ce. Ce observăm și de ce eu consider că este un compartiment motor foarte modern? Pur și simplu lipsesc foarte multe chestii pe care la un automobil concurent le-ai vedea, respectiv, așa cum mai povesteam cu alte ocazii, mi se pare că și la X35 sau la Kia Sportage, care face parte din același grup până la urmă, au încercat să simplifice cât mai mult și să scadă greutatea, optimizând absolut tot ce se află sub compartimentul motor. Rezultatul la acest Santa Fe este cu atât mai spectaculos cu cât pare foarte simplu compartimentul motor. Deci nu ai o grămadă de accesorii care să te uiți să nu știi ce înseamnă. Este foarte simplu și elegant compartimentat și de asemenea plăcut ochiului. Asta m-a impresionat. Când am tras capota prima dată, am rămas cu gura căscată, efectiv. Deci nu am văzut până acum un compartiment motor mai elegant și mai aerisit decât la acest Santa Fe. Totul făcut cu un bun simț extraordinar și cu un stil un pic mai aparte decât ce am văzut până acum la alte modele. O să vedem o chestiune metalică, un fel de ranforsare metalică, iată, care, dacă vă amintiți de la alte compartimente motor, de obicei au tot felul de forme ciudate. Nu, aici e pur și simplu o chestie dreaptă,
de care sunt prinse urechile de la faruri și masca față. Atât. Un capac mare pentru motor, filtrul de aer, priză de aer. Vă povesteam la prezentarea de exterior că vine aerul de undeva din față, intră prin acest culoar din plastic, se duce în filtrul de aer, din filtrul de aer în spatele motorului, acolo unde este turbocompresorul VGT, de mari dimensiuni, așa cum se vede probabil. Din acel VGT se întoarce în intercooler, nu se văd tubulaturile, deci nu pot să stau acum să explic unde e intercoolerul, cum e el poziționat. Pare să fie undeva aici, în această zonă, cel puțin așa mi se pare mie, că ăsta ar fi intercoolerul, însă tubulaturile nu le văd. Deci un compartiment motor extrem de bine gândit și aranjat, cu acumulatorul poziționat frumos aici, cutie de siguranță, mufă de diagnoză, sunt niște capace de vizitare pe aici, unde poți să vezi, de exemplu, șuruburile de la deprindere a amortizoarelor. Iar o chestie foarte, foarte frumoasă este faptul că nu se văd amortizoarele. Deci acele oale de amortizor sunt mascate cu zona tehnică din plastic ce acoperă motorașele ștergătoarelor de parbriz și ce mai este pe acolo, cum spuneam, zonă tehnică. Undeva în stânga, vas de expansiune și vas pentru lichidul de spălat parbrizul, luneta și farurile. Motorul 2,2 litri, așa cum scrie și pe el, Common Rail, injecție directă, CRDI, 16 valve, distribuție pe lanț, turbină cu geometrie variabilă VGT, dezvoltă 197 de cai la 3800 de rotații pe minut. Foarte interesantă această turație, o turație mai scăzută decât de obicei, deci un motor cu o curbă de putere și cuplu destul de interesantă, mai ales că avem și un cuplu cu o valoare ieșită din comun.